Haideți să stăm de vorbă și astăzi cu prietenul nostru. Dimineața este timpul potrivit să stăm de vorbă cu cel mai bun prieten. În liniște ne putem hrăni sufletul cu ceea ce vine din cer, pace și bucurie. Privind cu atenție lucrurile din natură, îl putem cunoaște mai bine pe cel ce a creat-o. Natura este locul cel mai bun pentru a ne întâlni cu Dumnezeu. Ferice de cei ce plâng, căci ei vor fi mângâiați. Consecințele greșelilor nu sunt plăcute, dar în ele este ascunsă dragostea cea mare a lui Dumnezeu. Suferința și plânsul ne ajută doar să ne dăm seama că nu avem nevoie de lucrurile rele ascunse în inimile noastre. Când grădinarul taie lăscarii pomilor și îi curăță de uscături, vrea doar să-i ajute să crească maestuos. Abia atunci când înțelegem cât de mult rău ne fac greșelile noastre, suntem dispuși să renunțăm la ele. Atunci când refuzăm să mai facem ce este rău, urmează să rămână doar lucrurile bune. Amintește-ți! Când greșești și te necăjești, să chemi pe Dumnezeu în ajutor. El te mângâie și te ajută să faci lucrurile mai bine data viitoare. Rugăciunea mea. Doamne, te rog să mă ajuți astăzi să învăț la fiecare greșeală cum să fac lucrurile mult mai bine. Amin. Doamne, ascultă ruga mea când mă plec înaintea ta. Tu păzește pasul meu ca să meargă în drumul tău. Doamne, ascultă dorul meu de a te slăvi mereu. Ochiul și urechea mea vreau să facă voia ta.